Salutare, pasionați ai grădinăritului! Astăzi vă voi arăta cum o simplă greșeală în tăierile la cireș poate să aducă la moartea acestuia. Rămâneți cu mine pentru a descoperi cum să vă mențineți cireșul productiv și sănătos. Tăierile la cireș se fac în timpul repausului vegetativ, adică de la sfârșitul toamnei până la începutul primăverii. Este important să se facă în această perioadă, deoarece îi dă timp cireșului de a se vindeca și de a evita anumite infecții până la intrarea în vegetație. Pentru a face corect tăierile la cireș, trebuie să știm care sunt elementele principale ale cireșului. De aceea, vin și să vă prezint acest cireș, care este la o vârstă de 7 ani, este un cireș matur și, bineînțeles, începem cu trunchiul, pe urmă trecem la ramurile principale. Vedeți, acest cireș are 4 ramuri principale. Din ramurile principale trecem la ramurile secundare, cum ar fi aceasta. Ramurile secundare care au și mugurii de rod. Mugurii de rod sunt acești muguri care se numesc și buchete de mai și din acești muguri cireșul fructifică. Este important de spus că cireșul fructifică pe ramuri multianuale. Asta înseamnă că ramurile care sunt viabile pentru fructificare sunt cele care sunt mai vechi de un an. Ramuri de 2-3 ani. Forma ideală pentru un cireș este o coroană tip vas. Uitați, această coroană este tăiată și formată sub forma unui vas, pentru că cele 4 ramuri principale au fost tăiate și formate de-a lungul anilor în așa fel încât centrul pomului să fie deschis, ca lumina solară să pătrundă, să facă fotosinteza și să ajute la coacerea fructelor. Dar uitați-vă acum că centrul este foarte, foarte aglomerat și dacă l-am lăsat așa, efectiv aerul n-ar mai circula, ar fi umezeală în centrul pomului și monilioza, care este una dintre cele mai întâlnite boli la cireș, își va face de cap și va distruge fructele și toți mugurii. Voi începe să fac tăierile cu focus pe această ramură principală și voi arăta cum voi face tăierile pe această ramură principală până sus. Începem de aici, facem tăiere aici. Uitați, am lăsat o ramură multianuală cu muguri de rod. Următoarea de pe această ramură este sub șarpanta aceasta. Ea este încărcată cu muguri de rod. Aici e o supraîncărcare, tai aici la cep. Aici fac transferul pe această ramură. E o tăiere de transfer. Aici tai la cep. Este foarte important să facem la sâmburoase. Cireșul este un pom din familia sâmburoaselor. Cât se poate la cep. De ce? Pentru că tăieturile la cep nu permit moniliozei să intre în lemnul copacului. Dacă tăiam la inel, exista un risc mai mare ca tăietura la inel ar fi una foarte aproape de ramura de inserție, ar duce la intrarea moniliozei în pom. Bine, acum o să facem câteva tăieri și la inel, fiindcă uneori chiar o să fim nevoiți, dar pe cât se poate încerca să faceți tăierile la cep. La cep însemnând la 2-3 cm. Mergem mai sus, vedem că această ramură este o ramură tânără de un an, care chiar nu ne avantajează și nu și are niciun sens, plus că aglomerează aici, o tăiem așa, pentru că vedem că în baza ei avem muguri de rod. Venim la această ramură, vedem că este supraîncărcată, bineînțeles că vom lăsa cam așa din 20 în 20 de centimetri ramuri, deci asta înseamnă că trebuie să mai rărim. Astea le tai la inel, fiindcă chiar nu vreau să dea din mugurii bazali altă ramură pe viitor. Aici facem o tăiere de transfer. Vreau așa să continue pomul, aici elimin. Și aceasta totuși o tai la cep și am terminat și cu această ramură. Mergem mai sus. Legat de tăiere la cep, ce ziceam și mai devreme, uitați, aici am făcut o tăiere la cep, riscul care e ca din mugurii bazali să pornească efectiv încă o ramură, dar uite,
s-a uscat și monilioza nu a intrat în pom, fiindcă i-am dat aici o marjă de uscare. Și de aici a dat altă ramură. Deci tăierea la cep aduce și beneficii și părți negative. Mergem mai sus pe ramura principală și ajungem în zona aceasta. Vedem că această ramură se duce aici, unde creează aglomerare. Vin și o scurtez aici și îi las toți mugurii de rod. Vom avea cireșe aici. Mai sus observ că această ramură nu și are rostul, o tai la inel. Aici văd că prelungirea naturală a acestei ramuri este în zona aceasta, unde nu este deloc aglomerat și nu există competiție, așa că voi transfera energia ramurii pe această ramură. Și vedeți cum s-a eliberat frumos. Această ramură se duce spre interiorul coronamentului și nu avem nevoie de aceasta. Totuși o tai la cep, fiindcă nu vreau să intre boala în ramura principală. Pe cum am avansat pe ramură, am ajuns în secțiunea unde sunt ramurile lacome, sau așa spuși lăstari lacomi. Acești lăstari lacomi sunt niște lăstari, cum e acesta, și vedeți, este gros, este crescut vertical și are efectiv numai muguri vegetativ, cum e acesta, nu are niciun mugur de rod. Ceea ce mi indică că acest lăstar efectiv ocupă spațiul degeaba, fiindcă nu va produce niciun rod, ci va da vegetație numai de care nu am nevoie. Și acești lăstari lacomi, după cum îi vedeți aici, aceștia de aici îi voi elimina. Fac tăierea la acest lăstar lacom, încerc să las un pic de cep pentru a nu intra monilioza în ramura principală. Vedeți, am lăsat un cep de vreo 2 cm. Totuși de aici, la anul, sigur va da, din acești muguri bazal va da vegetație, dar pot primăvara să vin și să îi tai când intră în vegetație. Și pe acest lăstar lacom îl elimin. Ăsta e un lăstar lacom, îi fac transferul aici, pe ramura aceasta mai subțire. Tăierea am făcut-o cu o înclinație obligă pentru ca apa, când va fi rouă și când va ploua, să aibă o scurgere. Aici fac o tăiere la cep pe un mugur care are poziție exterioară din care va da vegetație și voi putea lăsa o ramură aici să completeze. În vârful ramurii principale și începem să tăiem toate ramurile astea secundare care au intrare spre centru coroanei. Asta am lăsat-o la un cep mai mare, fiindcă de aici vreau să mă aleg un mugur care să aibă o continuare înspre direcția aceasta. Dau jos acest lăstar lacom. Destul de greu de tăiat, fiindcă are un diametru mare. Aici reducere la cep. Asta e continuare naturală, o las așa. Aici e supraaglomerat, tai la cep. Acestea merg în interior, le suprim. Acesta merge pe lateral, tăietură la cep. La fel și aici, reduc tot ce merge spre interior. Ca regulă, și la cireș, ca și la mulți alți pomi, ramurile verticale sunt cele care fructifică, ramurile orizontale sunt lăstari vegetativ, lăstari lacomi sau ramuri lacome care nu produc decât vegetație. Prima noastră ramură principală a fost curățată, așa se fac tăierile. În general, vedeți că nu am lăsat absolut nicio ramură să meargă înspre centrul coronamentului și am făcut niște tăieri la cep ca să nu aglomerez ramura și am lăsat toate ramurile de rod. Toate ramurile de rod care au muguri de rod au fost lăsate, nu am suprimat niciuna, am tăiat doar ce avea ramuri cu muguri vegetativi. Și acum să discutăm despre greșeala comună pe care mulți grădinari o fac. Vedeți, această ramură de aici este o ramură care crește în centrul coronamentului nostru. Mulți grădinari
ce fac? Taie ramurile nedorite și lăstarii lacomi, cum fac eu acum, pe la jumate, făcând o mare greșeală. Faptul că unii grădinari fac tăierile așa și taie de la jumătatea ramurii nedorite sau a ramurii lacome, lăstarului lacom, este o problemă, pentru că în felul acesta tăierea acelei ramuri amplifică îngroșarea și îndesirea ramurilor în centrul pomului. Și ceea ce se va întâmpla este că lumina nu va mai pătrunde în centrul pomului, pomul se va îndesi foarte mult, bolile vor cuprinde pomul și astfel, dacă acest lucru se repetă 1 an, 2, 3, pomul va muri. De aceea, nu fă această tăiere, nu tăia la jumatea ramurii, taie tot timpul de la inel sau de la un cep foarte scurt pentru ca să previi intrarea moniliozei. Eu acum voi termina celelalte ramuri principale de tăiat și revin să-ți arăt rezultatul final. Am reușit să termin tăierile la cireș. Vedeți ce frumos am eliberat coroana. Coroana este liberă, nu este nicio ramură care să crească spre interiorul coroanei. Deci vasul meu este liber, va pătrunde lumina solară, aerul va circula fără nicio problemă. Am reușit să îmi curăț vasul din coroană și am reușit și să las ramuri multianuale. Vedeți cum e aceasta cu buchete de mai. Vedeți cât de multe buchete de mai are pe ea. Deci voi avea foarte multe cireșe anul acesta. De asemenea am lăsat și ramuri anuale, cum e aceasta de exemplu. Și această ramură anuală la anul, nu anul acesta, la anul se va garnisi și va produce cireșe. Mulțumesc foarte mult că ai urmărit până aici acest video. Dacă vrei să faci tăierile corect la cireș, urmează-mi sfaturile din acest video. Te rog să dai un like acestui video dacă ți-a plăcut, să lași în secțiunea de comentarii un gând pe care tu vrei să mi-l transmiți și să împărtășești acest video cu prietenii tăi, precis și ei au nevoie de acest gen de informație pentru a face tăierile corecte la cireșul din grădina lor. Mulțumesc foarte mult, ne vedem data viitoare. Ciao!